Harta abilităților oamenilor voștri și planul de inducție, partea a doua. În acest moment aveți realizată harta abilităților necesare unui post, dar și harta abilităților existente la noul adus în echipă. Ce facem mai departe? Suprapunem, dacă vreți, cele două hărți, iar acolo unde este diferența cea mai mare, începem cu acel capitol, cu acea abilitate, începem planul de instruire. Toate instruirile, pe toate diferențele dintre abilitățile existente și cele necesare, toate acestea vor forma un plan de inducție. Eu făceam cu colegii mei noi următorul desfășurător. În fiecare săptămână, de luni până sâmbătă, că noi lucrăm și sâmbătă, pe un orar de câte două ore, de la 8 la 10, de la 10 la 12, etc., aranjam câteva activități standardizate. De citit capitolul 1, de scris scenarii de prospectare, de efectuat contacte telefonice și tot așa, cu activități asistate, unde ascultam contactele telefonice sau efectuam împreună cu colegul nou scenariile de lucru, fie eu, fie un alt coleg performer, reușeam, după un orar clar, să dezvoltăm abilități, oferind feedback, afirmând și apreciind ceea ce făceam bine și continuând pe lucrurile care mai erau de dezvoltat. Acesta este planul de inducție.